Scoate-le la dumneavoastră. Eu vă zic încă o dată bună ziua și bine v-am găsit. Văd că sunt prezente și doamne aici. Vă felicit cu Ziua Internațională a Femeilor. Fiți iubite, stimate, respectate. Și doamna Iulia, vin cu o mică surpriză pentru dumneavoastră. Cunoaștem cu toții că aveți o durere mare în suflet, dar Vasilica vrea cât și de cât să vă aline durerea care o purtați ambii în suflet, cât de cât să vă facă ziua mai frumoasă, mai specială, fiindcă este ziua femeii, ziua mamelor, a soțiilor. Și cu acest buchet de flori vreau să vă îmânez care este în special pentru dumneavoastră, 101 trandafiri albi. Mulțumesc frumos! Un coș cu fructe, cu vitamine, la fel pentru dumneavoastră. Un tortișor Napoleon, care știu că vă place foarte mult. Nu-i mare, este și mai mare dacă trebuie. Aici sta tot pentru matale. O sticlă de șampanie. Și am înțeles, trebuie să mai fie prezent și vecina, doamna Zina. La fel îi transmiteți un mic buchet de flori din partea lui Vasilica și o sticlă de șampanie. Mulțumim frumos! Și dacă îmi permiteți să-i dau citirea unui mesaj de felicitare din partea lui Vasilica. Ok. Draga mea mamă, de 8 martie vreau să-ți spun cât de mult te iubesc și cât de recunoscător sunt pentru tot ce ai făcut pentru mine. Tu nu ești doar mama mea, ești sprijinul meu, lumina mea în momentele grele și cea care mi-a oferit iubire necondiționat încă din primele clipe de viață. Îmi amintesc toate momentele în care mi-ai ținut de mână, m-ai încurajat și m-ai protejat fără să cer nimic în schimb. Îți mulțumesc pentru nopțile nedormite, pentru răbdare și înțelepciunea ta, pentru felul în care ai făcut ca viața mea să fie mai frumoasă și mai sigură. Mă simt binecuvântat că te am ca mamă și ca fiecare zi îmi oferă șansa să învăț de la tine ce înseamnă iubirea adevărată, curajul și generozitatea. Să știi că te admir și te respect mai mult decât pot exprima în cuvinte și că îți mulțumesc din inimă pentru toate ce ai făcut și faci pentru mine. Îți doresc să fii sănătoasă, fericită și mereu înconjurată de dragoste. Fiecare zâmbet al tău e pentru mine o comoară, iar fiecare îmbrățișare a ta îmi dă putere să merg înainte. La mulți ani de 8 martie, mamă dragă, te iubesc din toată inima mea și îți mulțumesc că ești tu. Și acest prezent ți l-am făcut să-ți alin durerea din suflet care o purtăm ambii extrem de mare. Și să știi că te iubesc enorm de tare și nu te voi lăsa la greu niciodată. Te iubesc, mamico. Mulțumesc frumos! Plăcere. Dacă puteți să-i spuneți câteva cuvinte. Le mulțumesc și eu frumos lui Vasilic și lui Rădoinița. Mă scuzați. Le mulțumesc pentru stima care ne poartă. Le doresc și eu lor sănătate, fericire. Mulți ani înainte. Îi iubesc și eu nespus de mult. Le mulțumesc că nu uită niciodată de mine.
ne fac zilele mai frumoase. Și așteptăm cu drag acasă cât mai repede. Da. Eu vă lăs mesaj de felicitare să-l păstrați ca amintire. Așa, asta, da. Da, numai decât. Îi mulțumesc le mulțumesc la amândoi din suflet pentru buchetul de flori. Îi iubesc și eu nespus de mult. Și sănătoși. Bravo! Bravo lor pentru atenție care le poartă pentru mama lor. Bravo! Hai. Din partea lui Vasilică, un mic picluleț. Deja matale să mai cumpere un cadou. Acolo ai 300 de euro. Mulțumesc. Îți faci un cadou de și îți place matale, îți plac și ai nevoie. Mulțumesc, le mulțumesc din suflet. Și Și sănătoși. sănătoși. Și încă o dată Mama cu vă sărbătoare. iubește și vă așteaptă acasă.